Salutare, oameni buni de pretutindeni! Împreună cu colegele mele dedicăm timp și energie pentru a răspunde la toate solicitările de joburi pe care le primim de la clienții noștri. Una dintre cele mai solicitate joburi este munca de șofer profesionist. De aceea vin cu acest mesaj video pentru cei care vor să se angajeze ca șofer de camion în Germania. Deoarece mi este un domeniu foarte cunoscut în care eu personal zilnic mă dedic, vă recomand câteva aspecte la care să atrageți atenția. Multe persoane de la început au așteptări financiare exagerate, necunoscând limba, neștiind regulamentele sau cum funcționează sistemul în general. Inițial, când vă angajați, nu trebuie să aveți așteptări foarte mari și să fiți cu ideea că toate firmele sunt bune. Pentru început, aproximativ jumătate de an, este binevenită orice firmă ca să începi încadrarea în sistem, să înțelegi unde ai nimerit și să încerci să analizezi avantajele și dezavantajele pe care tu personal le ai. Un salariu între 2500 și 3000 de euro net ca șofer de camion este unul real, la care se poate ajunge, dar pentru aceasta este nevoie de ceva timp. Lucrând într-o firmă bună, cunoscând cât de cât limba, demonstrând experiența și abilitățile de șofer profesionist pe care firma se poate baza, puteți ajunge la un salariu peste media pe economie. Când vă negociați salariul, atrageți atenția la 3 aspecte foarte importante din care se formează acesta. Primul aspect este cât este plata per oră brut, nici de cum net. În Germania se negociază numai prețul brut. Al doilea aspect este câte ore se lucrează pe zi. Și al treilea aspect, ce fel de curse veți face. Curse săptămânale sau în fiecare zi după muncă veți ajunge acasă. Acestea sunt recomandările pentru cei interesați de muncă în calitate de șofer pe camion. Pentru detalii vă stăm la dispoziție la numărul de WhatsApp din descrierea acestui video. Dacă vă este de folos această informație, susțineți-ne cu un like și o distribuire. Baftă tuturor!